Bună ziua! Mă numesc Alina Păduraru și sunt doctor cercetător în imunologie. Pentru că am primit multe întrebări legate de vaccinul produs de Oxford și AstraZeneca, am făcut acest video informativ pentru a explica cum funcționează acest vaccin. Gândiți-vă la acest vaccin ca la o scrisoare într-un plic. Prin vaccinare, noi primim acest plic, care este preluat de o celulă din corpul nostru. Celula deschide plicul în interiorul ei, ia scrisoarea dinăuntru și o introduce în nucleul său. Anumite proteine din nucleu citesc scrisoarea, îi fac o copie alb-negru. Copia alb-negru părăsește nucleul și se duce înapoi în celulă la ribozom. Ribozomul citește copia alb-negru pe care scrie: fă-mi, te rog, proteina spike a virusului SARS-CoV-2. Ribozomul nostru amabil execută și produce proteina spike. Proteina spike este apoi prezentată la suprafața celulei, unde este recunoscută de către sistemul imunitar, care începe să lucreze împotriva ei, producând anticorpi și celule de memorie. Astfel, noi dobândim imunitate împotriva proteinei spike înainte de a ne întâlni cu virusul propriu-zis. Ce se întâmplă cu scrisoarea originală? Ei bine, celula noastră nu este genul romantic care să păstreze astfel de scrisori. Prin urmare, și scrisoarea originală și plicul, împreună cu alte copii de ale ei, sunt distruse. Acum, în loc de plic și scrisoare, avem de fapt un adenovirus care în mod normal infectează cimpanzei și o moleculă de ADN modificată genetic. Dacă nu lucrezi în domeniu, până aici sună extraordinar de sinistru. Așa că haideți să vedem ce se întâmplă la nivel molecular. Adenovirusul este doar un vector care are rolul de a livra în siguranță scrisoarea la celulă. Bun, dar de ce trebuie să fie din ăla care infectează cimpanzei? Nu trebuie, trebuie să fie pur și simplu un adenovirus care nu infectează în mod normal oameni, pentru ca noi să nu cumva să avem deja imunitate împotriva lui, altfel sistemul nostru imunitar l-ar ataca înainte ca acesta să poată livra scrisoarea la celulă. S-a întâmplat ca acest adenovirus de cimpanzeu să întrunească toate criteriile cercetătorilor. Știu, și eu îmi doream adenovirus de jaguar, dar atâta s-a putut. Odată ce adenovirusul pătrunde în celulă, acesta este degradat și ADN-ul din interiorul său intră în nucleul nostru. Așa cum orice scrisoare trebuie să respecte un anumit format pentru a fi inteligibilă, așa și această moleculă de ADN a fost modificată pentru ca proteinele din nucleul nostru să o poată citi. Important de punctat, acest ADN nu ne poate afecta propriul nostru ADN. De ce? Pentru că niciun ADN nu poate modifica un alt ADN. ADN-ul nu are picioare, nu se poate deplasa de unul singur, nu are personalitate, nu poate lua decizii, el în permanență are nevoie de enzime. Numai o enzimă poate introduce o moleculă de ADN în alt ADN, iar această enzimă nu este prezentă nici la oameni, nici în vaccin. Prin urmare, acest ADN nu ne poate afecta propriul nostru ADN, nu ne poate cauza mutații din cauza că nu dispune de aceste enzime. Acest ADN este citit de proteinele din nucleul nostru și conține strict informațiile necesare pentru a produce proteina spike. Proteinele din nucleul nostru îi fac o copie alb-negru sub formă de ARN mesager. ARN-ul mesager iese din nucleu, se duce la ribozom, iar ribozomul face proteina spike. După aceea, și ARN-ul mesager și ADN-ul din nucleul nostru sunt degradate, nu rămân la noi în celulă. Și așa funcționează vaccinul produs de Oxford și AstraZeneca. Acest video nu este sponsorizat de nicio companie, este menit să fie un material pur informativ din punct de vedere biologic. Prin urmare, dacă aveți întrebări legate de mecanismul de acțiune al acestui vaccin și vă pot ajuta cu clarificări, cu drag vă aștept în secțiunea de comentarii și pentru cei interesați de combinația știință-umor, vă aștept la o cafea cu organele mele.